Aurel Narai, Madonna cu Înger, prețul de pornire este de 1000 de euro. Cine oferă 1000, prețul de pornire, 288 oferă 1000. 1100. 1100, avem 1100 la 144, 1200. Oferă cineva 1200, cine oferă 1200? 230. 1300, cine oferă 1300? Avem 1200 la 230, odată 144 pe 1300, 1400, cine oferă 1400? Avem 1400? Avem 1400, am 1300 la 144 odată, 288 pe 1400, 1500. Cine oferă 1500? 230, 1600. Avem 1600 pentru că avem 1500 odată la 230, 144, 1600, 1700. Oferiți 1700? Oferiți 1700, am 1600 odată, 288, 1700. 1800, cine oferă 1800? Am 1700 odată, 144 pe 1800, 1900. Avem 1900? Avem 1800 odată, 1800 de 2 ori 288 pe 1900, 2000. Oferiți 2000, am 1900 odată, 144 cu 2000, 2200. Cine oferă 2200? Am 2000 odată, 2000 de 2 ori 288 cu 2200, 2400. Cine oferă 2400? 144. 2600. Cine oferă 2600? Avem 2600 la 288, 2800. Avem 2800, avem 2600 la 288, 144 cu 2800. 3000. Cine oferă 3000? Avem 3000 la 288, 3250. Cine oferă 3250? Avem 3250, am 3000 odată, 144 cu 3250, 3500. Cine oferă 3500? 288, 3750. Cine oferă 3750? Am 3500 odată, 3544 cu 3750, 4000. Oferiți 4000? Avem 3750 odată, 3750 de 2 ori la 144 și 313 oferă 4000. 4250. Cine oferă 4250, 144. 4500. Cine merge la 4500? 313, 4750. Cine oferă 4750? Avem 4000 la 144, 4750, 5000. Cine oferă 5000 pentru Madonna cu Înger? Avem 4500 odată, 4500, 313 cu 5000, 5500. Oferiți 5500? 144, 6000. Mergeți la 6313, 6500. Cine oferă 6500? Avem 6000 odată, 6000 de 2 ori, 144 cu 6500, 7000. Cine oferă 7000? Avem 7000, avem 6500 odată, 6500 de 2 ori, 6500 de 3 ori. Am judecat. Felicitări!